Salut, dragi copii! Astăzi o să vă povestim despre Academy Kids. Salut! Este o aplicație fantastică pentru copii care fac homeschooling și nu doar. Eu am îndrăgit-o din primele clipe. Sunteți gata? 3, 2, 1, Start! Welcome to Khan Academy Kids. Spark a love of reading. Grow math knowledge. And boost social learning and creativity. Khan Academy Kids will inspire a lifetime of learning and discovery. Aici eu păs dacă la Robert, știu cu girafă, ce mi-a dat materialul care eu l-am făcut și l-am completat. Dar cine sunt aceste animaluțe jos, Robert? Cum le cheamă? Asta e Ollo, asta e Reya, asta e Peck, asta e Sandy și asta e Koddi. Vreau să vă arăt ce camere au și ele. De exemplu, Koddi, el are cu El e pasionat de ce? de cușme. Dar care să o alegi? Pălării. Care să o alegi? Gândește-te. Care e cea mai frumoasă? Mi-mi place asta cu ciopear, că e de râs. Welcome to my room. Pot să vă arăt și la Sandy. Welcome to my room. Asta e cu instrumentele Sunt muzicale. pasionată de instrumente muzicale, da? Peck e pasionat de haine. Tap on the items in the closet to pick a costume for me. Să-i punem un costum. Oh. Nice choice. This is the greatest book. Ooh. Am o să vă arăt și librăria. Why? By Cynthia Platt. Reya had her nose in the book. What are you reading? asked Peck. A book about bugs, Reya replied. She loved talking about reading. Why? he asked Peck. Khan Academy are și lecții de matematică. Este Khan Academy Kids aparte, este Khan Academy care pur și simplu e de matematică. Azi o să vă arăt că este și la Khan Academy Kids un fel de matematică, numai că e ușoară de tot. De exemplu, trasarea. 7 luni. Now you try tracing the number 7. Adică, de exemplu, dai încolo, You trace. You trace the number 7. Put only the number 7 into the blue. Aici trebuie să le pui toate care sunt cu 7. 7. It's time to get our bodies moving. Put your device down and get ready. Ready? Let's go walking in the jungle. Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Your turn. Take One 3 step, steps two forward, steps, three then steps 3 steps more. back. One step, two step, three step more. O fain că nu internet și creativ. Aici sunt de citit întâi, niște și Books aici about e diferit. feelings, ABC, 1 to 3. Aici este diferite, ce poți face diferite. Follow the recipe Aici in îți the arată notebook to make a smoothie. Press the green aici button trebuie and să you're pui done. Cum se face un smoothie, da? Smoothie. More pizza. Adică dacă faci așa, Blender. nu-i corect. De ce s-a făcut verde? Nu-i corect. Trebuie să pui 3 numai? Da. Și acum ce fac culoarea corectă, e că așa trebuie să fac, sau bej. Spell the word map. Awesome.
spell the word pen. Corect. Cool beans. Hi. Let's talk about our feelings. Sometimes we feel good or great. And sometimes we don't feel so good. Hai, dacă v-a plăcut. Vreau să tu. Dacă v-a plăcut acest video, Puneți like apăsați pe butonul subscribe și apăsați clopoțelul și puneți mai multe comentarii ca să fiți la curent cu toate videourile noi. Iar până atunci, Pa, pa!